Hai zi ceva. Zic, nu știu. Zici tu de Crăciun cuiva ceva. Crăciun fericit. Cui? Ție. Mersi, sărmână. Și A, mai tu mă cui? înregistrezi? Da, și mai cui? Ție și mie. A, așa, noi trei. Bine. Deci, suntem în grădina publică. Câte grade sunt? Nu știu. Mai sunt doi porumbei pe aici. Hai, zi. Ce mai spunem? Trebuie să vorbim aici. Că e plictisitor după aia. Zi, fată, ceva. La cine te mai gândești tu acum de Crăciun? Acum? Acum mă gândesc la mine și la nemurirea sufletului. Și la Claudelu, și la Daniela mea, Claudelul tău, și la mai cine, hai. Mă gândesc la mine. Că nimeni nu se Nu gândește fi la egoistă, hai. mine. Nu, că nu se gândește nimeni la mine. Dar de unde știi tu? Eu m-am gândit la tine. Păi tu te gândești la mine și eu la tine, atât. E, Păi e, că chiar așa e. așa? Hai, mai zi ceva. Zi, bre. Ce să zic? Cum e în grădină? E bine, Cam pustiu. am pus eu. Așa-i? Filmează acolo. La Unde? geamurile lui ăia. Unde? La geamurile cu lumini. Sunt departe, nu prea să văd. Acolo e un bloc, aici e campusul. Și lasă că ne mai plimbăm noi pe aici. Pupici? Crăciun fericit, zici. Crăciun fericit. Așa. Așa.